Ce înseamnă când de foarte multe ori te uiți la ceas și vezi că este ora 11 și 11 minute, sau este ora 15 și 15 minute, sau ora 22 și 22 de minute? În special lume vede 11 și 11, da. Asta spune enorm de multă lume. Este 2012, decembrie 21, dacă adunăm toate numerele împreună, echivalează un 11. Era în care trăim și am intrat deja este era 11 în astrologie. Deci am stat 2000 de ani în era 12, am intrat în 11. Conducători de stat de la și începând cu Iisus Hristos, Buddha și terminând și cu Obama, numerologia lor este 11. 11 este numărul ăsta al iluminării. Este numărul unui nou început. Este numărul în care ridică conștiința umană. Nu e o întâmplare că se vede. Și cei care văd de foarte multe ori că se uită la ceas când e ora 11 și 11? Este o coincidență care are o semnificație extrem de pozitivă. Că trăiesc acest moment al schimbării percepției umane. Deci fiți atenți și urmăriți dacă vedeți acest 11. 11 este de fapt un fel de a vi se spune că viața vi se va schimba, că ceva bine se va întâmpla. Este un simbol, are un simbol foarte puternic.